Luna lui Cuptor a început cu o săptămână de foc. Meteorologii au emis tocmai 3 avertizări meteo. Avem un cod galben de caniculă, altul de incendiu, dar și unul de instabilitate atmosferică. Astăzi, la umbră, mercurul din termometri s-a ridicat până la 36 de grade Celsius, temperatura care îi pune la grea încercare, mai ales pe vârstnici. Pe lângă hipertonici, cel mai greu trec peste caniculă oamenii care sunt nevoiți să muncească o zi întreagă în bătaia soarelui, cum ar fi drumarii sau constructorii. În Bocanci și căști aceștia rezistă caniculei doar dacă beau multe lichide. Atunci când asfaltul se încinge până la 70 de grade, autoritățile locale încearcă să prevină și deformarea părților carosabile. Amețiți de căldură, oamenii nu mai țin cont de recomandarea medicilor de a evita scăldatul în lacurile din capitală. Noi suntem de la 8:30-9 aproximativ. Ne străduim, suntem mai aproape de apă să ne răcorim, bem cât mai mult lichid și până la 12, cam așa. Pe urmă plecăm, fiindcă soarele este mai puternic și adică nu este sănătos. Уже морожено. Напьем воду, напитки. Жарой? Pentru a combate zilele de foc în toate sectoarele capitalei au fost instalate corturi anticaniculă unde oamenii se pot hidrata gratuit. Câteodată treci și nu este niciun magazin pe alături de unde ai putea procura și e foarte benefic. Și așa ce înjarcă людям очень жажда. И не у всех есть денежка на воду, не всегда. И очень хорошо. Temperaturile ridicate și expunerea la soare poate afecta grav sistemul nostru de sănătate. Din luna mai și până astăzi au fost raportate 20 de cazuri de insolație, dar autoritățile recunosc faptul că majoritatea suportă acest șoc acasă, fără să se adreseze la medic. Printre simptomele insolației sunt temperatura ridicată a corpului, confuzia, înroșirea pielii și voma. Pentru a preveni acest lucru, medicii vin cu un șir de recomandări. Consumul de lichide, nu și de alcool, este cea mai importantă măsură de care ar trebui să ținem cont. La fel, se recomandă să evităm plimbările în aer liber între orele 11 și 16, iar dacă totuși nu ne permitem, să alegem haine naturale de culoare deschisă. În caz de insolație, oamenii sunt îndemnați să apeleze la Serviciul Național Unic pentru Apeluri de Urgență 112.